Uite spectacolul naturii de aici de pe deal. Am ajuns să văd cerul ăsta impresionant, însă așa în stare de extaz. Când văd cum se schimbă culorile, lumina asta se schimbă de la roșu, la roz, la galben, portocaliu. E ceva, parcă este dintr-o scenă din asta de film științific, fantastic. Oricum, am zis să împart și cu tine. Și alții vin aici sus pe deal să admire apusul de soare. Eu am ajuns aici după apusul de soare și îți arăt un pic. Acolo este spre centrul orașului Vancouver. Asta este un loc de unde se poate admira apusul de soare de fiecare dată când nu plouă. Și bineînțeles că sunt copaci înfloriți aici. Oh, narcise, ok, vreau să-ți arăt și narcisele. Am un pic să trec aici repede, deși n-aș vrea să calc iarbă. Ah, din moment ce este alee, de ce să nu merg pe alee? Între timp mai îți arăt și cerul ăsta colorat. Ia să vă miroase narcisele astea? Oh, ce frumos miroase narcisele! Ah. Oh, wow! Wow, ce bestial, este nu un cuvânt potrivit. Oh, și... Miros de narcise și cu cerul ăsta. Băi, da! Ce seară plăcută mi-am trântit! Ce seară plăcută mi-am trântit! Uite că îți arăt niște sculpturi. Am mai înregistrat aici, dar nu am avut ocazie să văd ce era așa de plăcut, așa de colorat. Și să-ți arăt diverse sculpturi în lemn. Sunt aici de mulți ani. Eu când am ajuns prima dată pe dealul ăsta, astea erau aici și se pare că au vreo 20 de ani de când sunt aici, că sunt semnele vremii care își pun amprenta. Asta e ceva cu tematică de nativi. Acolo este un nou